Ouăle sunt un aliment de bază în aproape fiecare bucătărie, sunt delicioase, nutritive și versatile. Însă, știai că dacă le consumi sau le prepari greșit, îți poți pune sănătatea în pericol? Da, ai auzit bine. În acest videoclip vei descoperi cele mai periculoase 7 greșeli pe care oamenii le fac zilnic atunci când mănâncă ouă. Unele dintre ele pot duce la intoxicații alimentare severe, iar altele pot chiar afecta sănătatea inimii pe termen lung. Rămâi până la final, pentru că ultima greșeală este una dintre cele mai grave, dar foarte puțini oameni știu despre ea. 1. Consumă ouă crude. Mulți oameni, mai ales sportivii sau cei care vor să crească masa musculară, aleg să consume ouă crude, crezând că sunt mai sănătoase și că oferă mai multe proteine. Dar realitatea este cu totul alta. Consumul de ouă crude crește riscul de infecție cu salmonella, o bacterie periculoasă care poate provoca intoxicații alimentare severe. Simptomele includ febră, dureri abdominale puternice, diaree și chiar deshidratare severă. Dacă vrei să eviți aceste riscuri, trebuie să gătești ouăle la o temperatură de cel puțin 70 de grade Celsius, pentru a distruge orice bacterie periculoasă. În plus, proteinele din ouă sunt mult mai ușor de absorbit de către organism atunci când sunt gătite, așa că nu ai niciun beneficiu real dacă le consumi crude. 2. Păstrezi ouăle la temperatura camerei prea mult timp. Crezi că ouăle pot sta liniștit pe blatul din bucătărie? Dacă da, trebuie să știi că faci o mare greșeală. Ouăle trebuie păstrate în frigider la maximum 4 grade Celsius, deoarece la temperatura camerei, bacteriile pot începe să se înmulțească rapid pe coajă și să pătrundă în interior. Un alt aspect important este că trebuie să depozitezi ouăle în cutia originală și nu pe ușa frigiderului. De ce? Pentru că deschiderea și închiderea frecventă a ușii duce la fluctuații de temperatură care pot accelera deteriorarea ouălor. 3. Speli ouăle înainte de a le pune în frigider. Aceasta este o greșeală foarte comună. Mulți oameni spală ouăle imediat ce le cumpără, crezând că astfel elimină murdăria și bacteriile de pe coajă. Dar acest lucru este complet greșit. Coaja oului are un strat protector natural care împiedică bacteriile să pătrundă în interior. Dacă speli ouăle, îndepărtezi această protecție și riști ca bacteriile să ajungă mai ușor la interior. Dacă ouăle sunt murdare, este mai bine să le ștergi ușor cu un prosop de hârtie umed chiar înainte de a le folosi, dar nu înainte de a le pune în frigider. 4. Gătești ouăle la temperaturi prea mari. Îți plac ouăle prăjite crocante? Sau obișnuiești să le gătești la temperaturi foarte ridicate? Din păcate, acest obicei îți poate afecta sănătatea. Când ouăle sunt gătite la temperaturi prea mari, pot forma compuși oxidați care sunt nocivi pentru sănătatea inimii și pot crește riscul de inflamații în organism. Soluția: gătește ouăle la foc mic sau mediu și evită să le prăjești în ulei foarte încins. Ouăle fierte, poșate sau gătite la aburi sunt variante mult mai sănătoase. 5. Mănânci doar albușul și arunci gălbenușul. Ai renunțat la gălbenuș pentru că ai auzit că este bogat în colesterol? Ei bine, trebuie să știi că acesta conține și unii dintre cei mai importanți nutrienți. Gălbenușul este plin de colină, un nutrient esențial pentru sănătatea creierului, și luteină, care protejează vederea. În plus, studiile recente arată că, pentru majoritatea oamenilor, colesterolul din ouă nu are un impact negativ asupra sănătății inimii. Așa că nu mai arunca gălbenușul. Combină-le cu albușul și bucură-te de toate beneficiile ouălor. 6. Reîncălzește ouăle gătite. Reîncălzirea ouălor deja gătite este o greșeală pe care mulți oameni o fac fără să-și dea seama. Când încălzești din nou ouăle, proteinele își schimbă structura, iar acest lucru poate face ouăle mai greu de digerat și poate provoca disconfort gastric. Dacă îți rămân ouă gătite, cel mai bine este să le consumi reci, în salate sau sandvișuri, fără să le mai reîncălzești. 7. Mănânci ouă stricate fără să-ți dai seama. Aceasta este una dintre cele mai periculoase greșeli. Un ou stricat poate conține toxine și bacterii extrem de periculoase pentru sănătate. Dar cum îți dai seama dacă un ou mai este bun sau nu? Testul simplu este să-l pui într-un pahar cu apă. Dacă se scufundă și rămâne pe fund, este proaspăt. Dacă începe să plutească, este vechi și trebuie aruncat imediat.
Concluzie. Acum știi care sunt cele mai mari 7 greșeli pe care le faci atunci când consumi ouă. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi pentru mai multe informații utile despre sănătate. Lasă-ne un comentariu. Tu ai făcut vreodată una dintre aceste greșeli? Hai să discutăm în secțiunea de comentarii. Reține că informațiile din acest videoclip sunt doar orientative și nu trebuie considerate recomandări medicale. Dacă ai întrebări despre alimentație sau sănătate, cel mai bine este să discuți cu un medic sau nutriționist.